Vă salut pe toți! Numele meu este Andra Ivanov. Locuiesc în București și sunt instructor asociat la The Reconnection. Astăzi am să vă explic și am să vă povestesc care este diferența între Reconnective Healing și reconectarea personală. Ambele metode funcționează prin intermediul unei noi benzi de frecvențe de vindecare, denumite frecvențe reconective, care au în componența lor energie, lumină și informație. Reconnective Healing este o metodă de vindecare energetică, fără atingere, care funcționează atât în prezența beneficiarului ședinței, cât și la distanță și se adresează ființei umane în ansamblul ei, respectiv la nivel fizic, mental, emoțional și dincolo de asta. Reconectarea personală pornește dintr-un alt punct. Liniile corpului uman, la origini liniile meridiane sau liniile de acupunctură, erau legate de liniile energetice care înconjoară planeta și mai departe de sistemul energetic universal. Se pare că la un moment dat am devenit deconectați de la aceste linii și aici intervine rolul reconectării, pentru că ea repune în legătură sistemul energetic al persoanei cu sistemul energetic al planetei și cu rețeaua energetică universală. Odată acest lucru fiind îndeplinit, se creează posibilitatea unui schimb de energie, lumină și informație amplificat și accelerat între persoana care primește reconectarea și întregul univers. Reconnective Healing funcționează în timpul ședinței prin îndepărtarea interferențelor și blocajelor care se găsesc în sistemul energetic al persoanei, ceea ce echivalează cu a deschide o ușă în fața acelei persoane, dar se înțelege că alegerea de a păși pe această ușă deschisă aparține fiecăruia. Iar la reconectarea personală, ceea ce se realizează este crearea condițiilor pentru o evoluție personală accelerată. Prin urmare, Reconnective Healing se facilitează atât în prezență cât și la distanță către persoana care o solicită. În Reconnective Healing se facilitează 3 ședințe, dar pot fi și mai puține, și ca proces poate fi repetitiv, dar nu mai devreme de 6 luni sau 1 an. În același timp, ca și mod de facilitare, Reconnective Healing este o formă liberă care transcende tehnica și poate fi facilitată de practicieni de bază de Reconnective Healing. În schimb, reconectarea personală este un proces care poate decurge numai în prezența persoanei, constă în 2 ședințe care de obicei decurg în zile succesive sau la interval de maximum 2 nopți și este un proces unic în viață. Reconectarea nu se repetă. Ca modalitate de aplicare este o formă prestabilită, precisă și foarte riguros facilitată numai de către practicienii certificați de reconectare. Prin urmare, observăm că avem 2 procese, avem Reconnective Healing și avem reconectarea personală. Ele nu sunt complet separate, au și anumite părți comune. Prima parte comună pe care sunt sigură că ați sezizat-o este faptul că amândouă funcționează prin intermediul frecvențelor reconective. A doua posibilitate de parte comună este aceea că la reconectare este posibil ca unul din rezultatele acestui proces să fie vindecarea persoanei la unul din nivelurile unde are nevoie. Și atunci asta este ceea ce regăsim la Reconnective Healing. Invitația mea este să vă oferiți darul de a primi 3 ședințe de Reconnective Healing înainte de a vi se facilita reconectarea și aș vrea de asemenea să subliniez faptul că, de fapt, aspectul care diferențiază cu adevărat cele 2 metode, respectiv Reconnective Healing de reconectarea personală, este intenția persoanei care solicită una sau alta. Respectiv, la Reconnective Healing, intenția persoanei este vindecarea ei la nivel fizic, mental, emoțional sau spiritual, pe când la reconectare, intenția persoanei este posibilitatea de a evolua personal accelerat. Eu vă doresc să vi le oferiți pe amândouă cu toată deschiderea și vă doresc să aveți rezultate cel puțin la fel de importante cum am avut eu, pentru că le-am primit pe amândouă.
Și vă mulțumesc foarte mult pentru timpul acordat. Aștept comentariile, împărtășirile și întrebările voastre în legătură cu acest subiect. Vă mulțumesc!